Salutare lume și bine v-am găsit. Eu sunt Reflex, sunt pe Metin 2 Red Stars. Sper să vă placă ce fac până acum. O să continui cu această serie. Nu uitați și voi să apăsați butonul de like. Mulțumesc pentru cei 17 abonați. Și da, lume, ce să mai vă zic? Sper să intrați pe server, mă găsesc cu numele Winner, să vă aduceți și prietenii și să fim cât mai mulți, să ne strângem. Hai să facem o mică prezentare, Evoluții noi, arme, armuri. Nu stau să vă arăt cât costă și astea. Vă arăt doar ce sunt. Bum, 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 bum. Uitați, aici de nuntă nu contează. Au, rouă. Pietre. Uitați, pietre. Hai bă. Cumpără maro. Eu am deja, nu mai trebuie. Nu mai este. Uite la aici. Dă-te mă. Așa. Ăsta, dar nu mai merg. Cred că l-a scos. Owner, uitați owner-ul. Cel mai tare dintre toți. Cel mai tare dintre toți gâmâi care am jucat pe server. Sau gâmâ, în fine. Cel mai bun staff, să zic așa. Ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Așa. Ăsta nu știu ce vrem. Pleacă-mă de aici, biologule. Și da, sper să intrați. Nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Reflex și ne vedem data viitoare. Pa, pa!